Bă, dați-vă bă la lumină. Unde? Pe scări acolo. Te jucați și petrecut, la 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 la. Lume dragă, Ia, ce vrei tu? Păi bă, lasă-le moi. Stai puțin, hai. Păi lasă-le moi. Dacă tu ca să moi. Da, bă, dar lasă-le moi, du-te în pula mea aici. Bă, pulă, Bă, nebune, nu pot să stau, nebune. E mari, bă, să bat pula în ele. Nu, bă, nu! Nu? Așa! Băi, nebune, băi! Uite, nu pot să stau încordat așa, că nu pot, nu înțelegi. Măi, tică, băi, ia stai. Ia în invers, mă. Nu merge, bă. Băi, ia în invers. Ia în invers. Ia-le pe alea mici. Ah, alea mici, da, merge. Aia un stat de băga mea și pula în ele. Nu, bă. Bă, să-mi bag, bă. Hai că-mi bag pula în ele. Dă-mă puțin că-mi bag pula în ele, dă-le așa. Dă-le mă așa că-mi bag pula în ele. Nu merge, bă. Bag pula în ele. Ia mai încerc o dată. Nu merge, bă.